Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Bed Wars. Dacă nu v-ați uitat la episodul trecut, m-am reapucat de Blockman Go. Și îmi place, numai că sunt unele chestii ce mie nu plac jocul acesta, care uneori e oribil, alteori e fain. În sfârșit am început, da? E un motiv în care mie nu-mi prea place jocul ăsta. Cauza că, bă, la rank mode, bă, dacă eu intru un match, să zicem, bine, acum sunt într-un match, dar never mind, bă, te dă cu Dragon Hunter, Dragon Slayer, Prince of Obsidian, Diamond, dați nebunii, bă, dar dă-mă numai cu Golden Knight sau Golden Knight 3, că nu cred că n-aveți player. Că se joacă 100.000 jocul ăsta. Gen, n-are cum să. Frumos. Epic. What do you need from me, brother? Ok. Vai, ce bucată i-am dat. So, what do you need from me, brother? My friend. Numai să nu vină el alții, că mă fac. Bă, dar de unde aveți, mă, voi sori defecturile astea? Trebuie și eu pentru un prieten, brodere. Nu jos. Și ăsta ce face? Na, pare rău. De m-am dus. Altul. Invitate! Amalo Bahtalo. Unul jos. Da. Easy. Is kill. Altul. Ah, crezut că a murit. Linger. Oh, da, asta e o problemă mare. Am avut noroc. Hai bro, hai mă la bătaie. Că ești bun. Te-l paltul. Ce vrei, mă? Și de la viața mea, dude. Hai mă, sari. Sari dacă ești șmecher. Hai, brodere. Hai că mai sari. Oh! Vai, ce era să mă duc. Ok, deci, sincer, Green e cea mai proastă echipă în meciul ăsta. Haide, bă! Dai, bucata! Bine, aolo! Revenge time, baby! What's the need? Okay. The whole surprise. Sorry to be, but that's all. Dun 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 dun.
Astea erau vremurile mele de pe contul meu. Ce fain erau. You deserve this, brother. Deserve this, man. So stop killing him. Because you don't have a choice, brother. So need that. What do you need from me, brother? Yo. Stop. Ok, lasă-mă cu top-up-ul tău. Ok, nu știu ce mi-a... Uite, mi-a un din ăsta și un compas. Nu o să-mi trăiască Golden Apple. Bro, care ești aici? Hai bă, cum? Care erau șansele, dude? Bro, nu pot să cred și ce fain era meciul. Că nu era cu Dragon Hunter, acum ar fi... Să vedeți, să fie rupe. Dragon Hunter, numai Dragon Hunter o să văd. Da. GameStar good luck. Bă, Prince of Obsidian. Cel mai bun. Ceea ce combines. Ideea că patul nostru a fost distrus din prima. Știi? Dacă patul ți-i distrus din prima, nu prea e fain, gen. Bine, nu chiar din prima, dar foarte rapid. Dude. My life on the no say I can't say nothing discontent. Uite, when I young, fearless. Da. You have no choice, brother. Hello. Hello, brother. How are you, my friend? I'm here to kill you. So, I just do as I say, man. Oh, another brother. How are you, my friend? Are you okay? You'll burn! Oh, another. Oh, man, they want to kill me. So, I have to kill him. Easy, easy. Another one. What do you need from me? There's no choice. Okay. Good win. Begin. Rip. Bun. Bă, dar ce faine sunt meciurile astea. De BG, mie plac. Că îi bat pe toți de-aia. Plac militare, da? Bă, da, băieții mei să băja șmecher. Da, mă, ne-ai distrus patru, ia-ți pune atunci. Nu? Să fie cu... Bine! Let's go! Eu o să stau aici până nu se face tot aia. Gata, aici stau. Dude, what do you need from me, brother? Okay, killed. So, come here, come here. I want to kill you, my friend. Okay. Oh gosh, the best.
but all what for my life, and I'll kill you, my friend. Sorry, I have to do that. You have no choice. So, I don't, bro, dar de ce vrei să faci? Ok, bro, I'm gonna to kill you. Bă, dar de ce ăștia toți vor să facem team? Asta nu-mi place mie la playerii de pe BG. Eu vreau să facem team. Eu sunt șmecher. Eu sunt șmecher și vreau să facem team. Pentru că eu sunt șmecherul planetei. Și vreau să facem team. Eu sunt șmecherul șmecherilor și vreau să facem team. Pentru că da, sunt un șmecher. Bro, dar de ce vrei să faci team cu mine? Like, dude, come on. Deci nu vreau să mă aștept. Să mă aștepte, fix ce-am zis. Mulțumesc. Easy, bro. Hai, lasă-mă să-mi fac HP pe tine. Sorry. Sărăchie! What? Serios, gen, eram atât de stacat, l-am bătut când era full gold. Oh, cred că am avut... Nu înțeleg nimic, nu mai înțeleg nimic. Brodere! Come on, bro! Hai, hai! Harvest! Are you kidding me? Tu-mi dai 500, hai tu 500 de chei. I don't friend me. What? Deci nu de la prieteni nubi. Păi de unde știi, bro, că e de la noob? Nu înțeleg de ce ăștia se ceartă în halul ăsta. Da, nu. Nu-mi pasă dacă se ceartă. De ce sunt eu fericit? E că, bă, măcar am și eu. Era sigur că îmi dă leader, numai că toate sunt bune. Come on! Brother! Deci, știu cum îmi iau. Deci îmi iau sabie, pantalon de gold și slime. Și mai rămâne un gold. Da, stai și până fac eu rost de 20 de iron sau cât trebuie, cât vreau. Sau cât trebuie, na, 20 de iron, eu zic că cel mai ok. Mi se mai face 2 bucăți și da. Mă trebuie să văd ce dragon de roboții. Ai de capul meu. Asta e o problemă. Sincer să fiu, chiar foarte mare. Bă, 16 e bine. 64 fix. Da, e perfect. Stai nebun. Dude, lasă-mă pe mine. Construiesc de 10 ori mai repede ca tine, copile. Ok? Mamă, ăștia deja o spun pe bed. Dude.
Ok, bine că nu cine știe ce. Bum! So, what do you need from me, brother? Deci tu vrei să mă omori. Opa! What? Cum omorât? Ok, asta cringe. Privilege props. 40 iron. Ok, bun. Ok, ăștia au fugit, bă. Să mă duc pe verde, că e cam pașnic, sincer. Cam pașnic. Și îmi plac echipele pașnice, că cam spalete. Și dude, stop hitting me, brother. You don't stop to hit me. You destroy my life, man. Destroyed my life, dude. Stop hit me. What do you need for my life? And I'm gonna kill you. You have no choice. Bro! Serios? O echipă așa pașnică m-a omorât. M-a prins la închisuială. Dude. Dar ce mai vreți de la viața mea? Bă, ăștia au lag sau am eu lag? Am eu lag. Bro. Hai să vedem. Da, am eu lag. Ce fain e când ai lag. Că nimic nu poți să faci. Back to app. Da. Cam acesta a fost și episodul. Și șpa.